Bine te găsesc! Astăzi mi-am propus să vorbesc despre un subiect care pe mine m-a frământat de multe ori și anume cum putem face să ieșim din acele momente în care suntem cu moralul la pământ, suntem obosite, suntem poate într-o stare joasă, de vibrație joasă, cu gânduri multe, cu emoții de toate felurile. Cum faci să ieși cât mai repede din această stare, să spunem, în 5 minute? Și eu am găsit anumite metode care pe mine m-au ajutat în acele momente să ies din această stare. Așa că te invit și pe tine să fii alături de mine, să vezi cum anume m-a ajutat pe mine tot ceea ce am făcut, astfel încât să pot să îmi revin cât mai repede și să ies din această stare. Și de fapt, ideea este nu să scapi de această stare, ci să o recunoști și să identifici faptul că te afunzi foarte mult în ea și poți rămâne acolo. Este important să schimbi perspectiva astfel încât să îți dai o stare de bine și să vezi perspective noi. Ideea este de a conștientiza că începi să te afunzi în ceva ce nu-ți folosește, în ceva ce nu te ajută și care îți poate pune piedici în viitor. Hai să vedem împreună ce anume te poate ajuta și pe tine și ce m-a ajutat pe mine, pași simpli și concreți de a ieși din aceste stări în care de multe ori m-am simțit demoralizată, lipsită de motivație, lipsită de focus, lipsită de claritate, cu moralul la pământ, în anumite frici, în anumite neputințe, pentru că suntem umane și fiecare dintre noi trecem prin astfel de situații. Ce m-a ajutat pe mine și te poate ajuta și pe tine, pași simpli și concreți prin care ieși în 5 minute din aceste stări care te pot trage și mai mult în jos și te poți pierde pe parcursul zilei sau al zilelor sau al săptămânilor. O să încep prin a spune că anul acesta pentru mine a fost un an foarte provocator, cu foarte multe provocări, în care am simțit adesea nevoia să pur și simplu să ies din această stare. Stări care m-au dus de multe ori în frică, în nemulțumire, în agitație, în deconectare, în a sta foarte mult în gânduri, în emoții, în diverse scenarii mentale. Și toate acestea m-au determinat să observ la un moment dat că este prea mult, că acolo ceva se întâmplă, bineînțeles că am lucrat și pe partea emoțională și mentală, dar pași concreți în momentul în care simți că ești obosită, simți că nu mai poți, simți că vrei să mergi la o întâlnire și n-ai chef, simți că ești cu moralul la pământ și ți este frică, simți că poate nu ai starea necesară, nu ai încrederea necesară în tine. Multe din aceste situații se pot rezolva foarte simplu și ușor dacă faci anumiți pași concreți și practici. Spre exemplu, zilele trecute eram foarte mult fără chef, fără motivație, ușor obosită și nu aveam chef să merg la o întâlnire importantă. Prin urmare, ce am făcut ca să schimb această stare? Am făcut câțiva pași esențiali care m-au ajutat să ies din această stare, să-mi schimb vibrația, să-mi schimb motivația, să-mi schimb interiorul, felul în care priveam lucrurile și energia, bineînțeles, și să pot să merg la acea întâlnire cu inima deschisă, cu zâmbetul pe buze, cu o altă perspectivă și cu o altă stare pur și simplu. Pe scurt, vibrația noastră este o frecvență pe care funcționăm. Atunci când suntem obosite, triste, nemulțumite, fricoase, speriate și așa mai departe, rușinate, vibrația noastră scade. Energia noastră scade, suntem într-o stare
deplorabilă, nu avem chef de nimic, se schimbă totul în jurul nostru. Atunci când vibrația noastră este ridicată, spre exemplu când avem gânduri pozitive și emoții pozitive, de bucurie, de bine, de fericire, de a ne bucura de orice, de a zâmbi, de a îmbrățișa, de a privi din perspectiva pozitivă, din perspectiva frumosului, totul în jurul nostru se schimbă și starea noastră și, bineînțeles, a celorlalți. Prin urmare, este important să înțelegi că această stare se poate schimba prin gândire, prin felul în care privești acel lucru, acea situație, prin respirație, prin a adopta o atitudine care să îți schimbe pur și simplu perspectiva asupra vieții și situației. Este o stare pe care o schimbi conștient, este o alegere, dar este important mai întâi să o conștientizezi. Așadar, îți poți schimba o stare de vibrație joasă prin felul în care acționezi, gândești și prin felul în care respiri, te miști, atitudinea ta, poziția corpului și așa mai departe. Primul lucru pe care poți să-l faci atunci când observi că starea ta este negativă, că starea ta nu este una bună, nu este una pozitivă și este una care te trage în jos și care te menține acolo, este să conștientizezi că ești acolo, că există, fără să respingi acest lucru și să conștientizezi că poți să schimbi ceva prin alegerea ta conștientă și apoi prin a acționa în această direcție. Hai să vedem împreună pașii care pe mine m-au ajutat să ies dintr-o astfel de stare și să îmi cresc vibrația, să-mi schimb starea și energia. Prima tehnică, practică, cum vrei să o numești, mișcă-ți corpul, mișcă-ți energia, mișcă tot ceea ce se întâmplă acum în interiorul tău. De cele mai multe ori, când suntem într-o stare de vibrație joasă, avem gânduri negative, avem emoții negative și rămânem fixate în ele. Fie că este furie, tristețe, neputință, nemulțumire, judecată, critică, gânduri de toate felurile, griji, stres, ce o să fac, ce o să se întâmple și rămânem și rumegăm acolo și creăm scenarii. Toate acestea ne țin într-o anumită vibrație, ne țin acolo și ne fac să ne strângem și să ne contractăm. În același timp, rămânem fixate și în minte. Pentru a ieși de acolo, pentru a ieși din mental și din acele gânduri și pentru a ieși din acea emoție, este nevoie să miști corpul. Așadar, prima practică, mișcă-ți corpul, scutură-l, scutură tot ceea ce simți că este atunci în tine. Scutură gândurile, scutură frica, scutură neliniștea, ceea ce este atunci în tine, scuturi cam 2-3 minute. Prima practică, haideți să facem împreună. Acum te ridici și începi să scuturi. Nu este nevoie neapărat să te ridici dacă nu poți, ești poate într-o zonă unde nu poți să te ridici, dar găsește-ți un loc, un spațiu la baie, în bucătărie, undeva unde să fii cu tine sau pur și simplu acolo unde ești și începe să scuturi. Haideți împreună! Scutură capul, scuturi pur și simplu, închizi ușor ochii, scuturi capul, scuturi brațele, lași maxilarul moale și pur și simplu spui, mă scutur acum toată judecata asta, toată frica asta, toată neliniștea asta, toată agitația asta sau poate toată deconectarea, poate te simți deconectată, te simți aeriană. Este la fel de important să scuturi corpul pentru a reintra în corp, pentru a fi prezentă. Și scuturi și umerii și scuturi și picioarele, dai din ele. Cum simți tu? Scutură-le, lovește cu picioarele în podea. Scutură. Și observă, chiar poți să dai de pe tine cu palmele, de pe umeri, de pe piept, de pe față, de pe cap, de pe bazin
scuturi toată energia stagnantă, toată emoția aceea, toate gândurile, toate grijile, toată rușinea, toată frica, toată neîncrederea, o scuturi și scuturi bine, de sus până jos. Bun, perfect. Cum a fost? Sunt curioasă cum a fost pentru tine. Nu te întrerupe brusc, poți să mai faci un pic. Important este să îți aduci acolo toată atenția și prezența și să faci cât mai total din curiozitate, cu bucurie, cu jucăoșenie. Lasă să curgă ceea ce este atunci. Îi lasă să iasă afară. Începe să miști corpul pentru a ieși din minte. Prin urmare, mișcarea eliberează endorfine, hormonii fericirii. La fel de important, atunci când te miști, dai semnal corpului că este momentul să fie prezent și activ. Și în același timp, ești cât mai prezent în corpul tău. Începi să ieși din minte, începi să ieși din acea emoție și începi pur și simplu să miști energiile care stăteau acolo închise și stagnante. Și o să vezi că starea ta se schimbă automat. Doar fă cu toată încrederea, cu toată deschiderea, cu toată totalitatea. Oboseala de multe ori apare din cauza gândurilor negative, gândurilor haotice, împrăștieri în toate direcțiile, gândindu-ne la multe lucruri deodată, ceea ce face ca energia noastră să se împrăștie și să se consume, ceea ce consumă din energia corpului tău. La fel și emoțiile de toate felurile îți consumă din energie. Emoțiile nespuse, emoțiile neexprimate, neverbalizate, netrăite, toate acestea te fac să devii cât mai obosită și epuizată și deconectată. Prin această practică simplă revii în prezent. Scuturi energiile acelea, pur și simplu te eliberezi și corpul se relaxează. Tehnica numărul 2. Respirația conștientă și centrarea. O altă practică imediat după după ce te scuturi, unde poți de multe ori după ce te scuturi să te și masezi, ca să te simți mai mult în corp. Să-ți aduci un pic de prezență și un pic de siguranță în corp. Poți să faci acest lucru. Și după această practica următoare este să respiri conștient și să te centrezi. Pune o palmă pe inimă, pe corp, oriunde simți tu. Important este să pui palma pe corp. Pe inimă este cel mai bine pentru că aici este respirația noastră, aici suntem cel mai mult prezenți, cel mai mult centrați. Pune palma pe inimă, acolo unde ești, și presează un pic, fii prezentă și simte cât mai mult corpul tău, energia ta, presează și simte cum palma presează corpul. Este important pentru că începi să devii cât mai conștientă de corp, ce se întâmplă în el, în simțire, ce se întâmplă, ce simt acum și nu mai ești atât de mult în gândire. Oare dacă, nu mai ești în scenarii, nu mai ești în presupuneri, nu mai ești în frica de viitor, în tot felul de gânduri și scenarii care nu-ți fac bine și care nu sunt realitatea ta. Realitatea ta este prezentul tău, este ce este acum. Și ceea ce este acum poți să schimbi prin alegere conștientă. Pune palma pe inimă, presează palma. Hai să facem împreună. Împreună, acum. Pune palma pe inimă, închide ochii. Inspiră profund. Presează palma pe piept. De câteva ori. Simte pieptul. Simte palma. Simte senzația palmei care presează pieptul. Și apoi simte bătăile inimii tale. Cum sunt ele acum? Sunt rapide? Sunt lente? Pur și simplu observă, fără să interpretezi absolut nimic.
că de ce este așa, că de ce este invers. Pur și simplu doar simți și observi, fără niciun fel de interpretare. Presezi, observi, simți bătăile inimii și ești acolo, în nicio altă parte, și spui, hei, bați ușor pieptul cu palma, sunt aici, sunt aici, sunt aici, bați ușor cu palma pieptul, sunt aici, sunt aici, nu în nicio altă parte, și spui, mă adun în propriul centru, mă adun aici, sunt aici, și începi ușor să inspiri profund pe nas. Inspiri 4 timpi și observi și spui în interiorul tău că te aduni de oriunde ești, din toate gândurile, din toate direcțiile, din toate ideile de pe unde trebuie să fii, despre ce trebuie să faci și îngrijorările, te aduni în centrul tău, ca niște raze de lumină care revin în propriul centru. Și inspiri 4 secunde, ții 4, timp în care te umpli și te aduni. Și expiri 4 secunde și relaxezi corpul și simți cum te-ai centrat, îți simți inima și cum ești din ce în ce mai prezentă și mai adunată în tine. Din nou, inspiri în 4 timpi de oriunde ești, mă adun în mine, aici și acum. Toate razele mele, toate părțile mele, toate gândurile mele, toate părțile care au plecat se adună acum în mine, ca niște raze de lumină. În 1, 2, 3, 4 pe inspir. Țin respirația 4 secunde, timp în care simt cum m-am adunat în mine. 1, 2, 3, 4. Expir. 4. Pe gură. Și pur și simplu observ cum se simte să fiu cât mai prezent în mine. Încă o dată. Inspir și mă adun în propriul centru în 4 secunde. Țin 4 secunde. În timp în care simt cum totul se adună în mine, mă simt din ce în ce mai centrată, din ce în ce mai adunată. 1, 2, 3, 4. Expir 4. Pe gură. Și îmi dau voie să simt cum este să revin în mine. Și ușor deschid ochii. Cum se simte pentru tine? Observă ce s-a schimbat în interiorul tău. Rapid și simplu. Ce s-a schimbat în interiorul tău? Fă această scurtă practică cu toată încrederea, cu toată totalitatea, cu toată deschiderea și vezi ce se schimbă în interiorul tău. Această respirație nu doar că oxigenează corpul și creierul, ci trimite semnal creierului că ești în siguranță. Toată această practică te ajută să eliberezi stresul, să eliberezi toate gândurile acelea și să te liniștești. O să vezi că de câte ori vei face această practică, te vei simți mai adunată, mai centrată, mai focusată și îți va aduce o stare de liniște. Practica de respirație nu este recomandată în cazul în care ești într-o stare de frică foarte intensă, de anxietate foarte intensă. Acolo sunt alte practici care se fac. Prin urmare, dacă te simți deconectată, dacă simți această vibrație foarte joasă, ești într-o stare joasă, nu ai chef să faci, te simți lipsită de motivație, te simți neputincioasă și așa mai departe, această practică te poate ajuta
în continuare să relaxezi părți din tine. Următoarea tehnică, rapidă, a treia tehnică, după celelalte, imediat, schimbă focusul mental. Mai întâi, este important să conștientizezi că ești acolo, că ești în gânduri, că ești în emoții și este important să cobori și să schimbi focusul pentru a nu mai rămâne în ele și a le rumega și a sta acolo și a te afunda și mai mult în ele și a crea și mai multă nemulțumire, suferință, stare proastă și așa mai departe. Primul lucru, conștientizează că ești acolo și conștientizează că rulează gânduri și emoții multe. Și primul lucru pe care este important să-l faci este să cobori din ceea ce gândești în corp și simțire, să simți. Cum faci acest lucru? Prin a te bate pur și simplu, a te bate pe corp, a îți atinge corpul cu mâinile, poate fața, poate pieptul, poate umerii, pur și simplu bate-te un pic ca să te trezești, ca și cum, trezirea, mă trezesc, nu mai stau acolo. Hai să coborâm de aici, hai să ieșim de aici, hai să ieșim din starea asta, hai să ieșim din demotivația asta, din energia asta joasă, din vibrația asta joasă. Pur și simplu ca o trezire. Și apoi, ce altceva poți să mai faci? Poți să te ciupești? Pur și simplu. Mă ciupesc ca să mă aduc cât mai mult în simțire, în corp. În momentul în care eu simt foarte puternic senzațiile din corp, automat coboară, toată atenția mea se duce aici, toată prezența mea se duce aici, în corpul meu, nu mai sunt în gânduri. Pentru că corpul îmi dă semnal, ceva se întâmplă aici. Creierul transmite informația mult mai rapid de la ce simt decât de la ce îmi imaginez eu și transmit creierului meu să se întâmple. Dacă acum simt ceva, automat în corp, automat se duce la creier. Pentru că dacă mușc acum dintr-o lămâie, automat totul se întâmplă. Gura mea salivează, senzația aceea de foarte acru, de a mi se zbârli corpul, pielea și așa mai departe, senzațiile se duc automat la creier. În momentul în care eu îmi generez ceva cu mintea, să mă simt bine, până ajunge informația, durează ceva. Prin urmare, este important să începi să te ciupești. Ciupește-te. Lovește-te cu palmele. Dă-ți câteva palme, să te trezești pur și simplu, să ieși din acea stare în care ești atunci și în același timp, ce poți să mai faci? Cum am spus mai devreme, puneți mușcă dintr-o lămâie, puneți un cub rece cu gheață pe tine dacă ai la îndemână sau folosește un elastic, o brățară elastică cu care pur și simplu să simți cum te ciupește de mână. Cum te ciupește de mână, de care să te folosești pentru a îți crea această senzație de revenire în corp, de o senzație mai puternică care să te trezească. Sau poți să faci un duș cu apă rece dacă ai această posibilitate, rapid, sau să te stropești cu apă rece pe față și pe mâini. Dacă ești într-o zonă unde nu ai acces la apă, atunci folosești toate celelalte instrumente menționate mai devreme. Toate acestea te ajută să revii în simțire, în prezență, în corpul tău și să nu mai stai în minte, să nu mai stai în gândurile acelea, să nu mai stai în emoțiile acelea. Și apoi, este important să te focusezi pe recunoștință, pe ceva pozitiv, pe 3 calități ale tale, pe tot ce înseamnă frumos. Gândește-te la 3 lucruri pentru care ești recunoscătoare acum. Hai să le spunem împreună. Sunt recunoscătoare că respir. Sunt recunoscătoare pentru soarele de afară. Sunt recunoscătoare pentru familia mea. Sunt recunoscătoare că pot să mă mișc. Sunt recunoscătoare că pot să fac lucruri. Sunt recunoscătoare pentru prietenii mei. Sunt recunoscătoare că pot să mănânc. Sunt recunoscătoare pentru ceea ce am astăzi. Așadar, creierul
schimbă chimia internă și începi să simți altfel realitatea. Începi să privești altfel realitatea. Ceva în interiorul tău se schimbă. Și ce poți să mai adaugi? 3 calități ale tale. Hai să le spunem împreună. Sunt frumoasă, sunt sociabilă, sunt iubitoare, sunt răbdătoare, sunt curioasă, sunt creativă, sunt plină de viață. Și tehnica numărul 4, care te va schimba complet, cheamă divinitatea în inima ta și dă-ți voie să ai încredere. Atunci când nu ai încredere în divinitate, când nu există acea credință în divin, în această sursă care ne ghidează, apare frustrarea, apare frica, apare nemulțumirea, apare îngrijorarea. Atunci când există această încredere, te simți relaxată, simți că ceea ce vine către tine este pentru binele tău. Începi să ai încredere, începi să te relaxezi, începi să privești viața mai cu relaxare, cu ușurință, dintr-o altă perspectivă, nu te mai încrâncenezi, nu mai forțezi lucrurile și pur și simplu reușești să te lași, reușești să te deschizi, reușești să nu mai fii atât de frustrată, de plină de frici și nemulțumită de anumite lucruri. Când ai încredere, știi că totul este pentru binele tău și se așează cum este cel mai bine atât pentru tine cât și pentru cei din jurul tău. Și poți să te relaxezi, poți să ai încredere, poți să îți dai voie să te bucuri de viață fără să te mai îngrijorezi inutil când nu este cazul. Hai să facem împreună! Închide ușor ochii și vizualizează cum ești aici și acum cu toată situația ta. Simte-o, simte situația, relaxează-ți corpul și acceptă ceea ce este aici și acum. Și dacă simți, pune palmele pe corp. Oriunde simți, pune palmele pe corp. Și cheamă pur și simplu, aici și acum, divinitatea, sursa divină, Dumnezeu, pe cine simți tu. Cheamă întreaga lumină divină, întreaga iubire divină, întreaga înțelepciune divină, în ființa ta, în inima ta, în sufletul tău și în acea situație, aici și acum. Și poți să vizualizezi o lumină alb strălucitoare, rozalie, care coboară și îți umple întregul corp, în inima. Lasă-te pătrunsă de divinitate. Și cum coboară această lumină și în situația ta. Și roagă această înțelepciune divină, divinitate, roagă-L pe Dumnezeu. Să aducă toate soluționările cele mai potrivite pentru situația ta și vizualizează cum îi mânezi toată neputința ta, toată frica ta, tot ceea ce este atunci în tine. Frică, neputință, nemulțumire, nerăbdare, lipsă de curaj, destructurare, lipsă de organizare, stres, frustrare, nemulțumire, tot ce simți tu că este atunci în tine și nu poți să-ți gestionezi, îmânează divinității. Toată acea situație, tot ceea ce simți că este în tine și situația. Și roagă să-ți întoarcă ceea ce ai nevoie să aduci în tine și nu este acum în tine. Curaj, încredere, optimism, bucurie, credință, încrederea în tine și în sursa divină, putere, forță, tot ce simți că ai nevoie. Și vezi cum lumina aceasta devine și mai mare și mai strălucitoare
și simți cum te pătrund aceste calități. Pur și simplu le simți în tine. Și inspiri această lumină și pe expir o expandezi în tine. Inspiri, dai aceste nemulțumiri, neajunsuri, frici și tot ce mai este acolo, toată frustrarea ta, tot stresul tău și primești această lumină. Primești încredere, primești curaj, primești relaxare, primești detașare, iubire, poate ai nevoie de iubire, tot ce simți tu că ai nevoie atunci. Și inspiri și dai divinității tot ce simți că este atunci în tine și primești tot ceea ce ai nevoie să dezvolți, să întărești, să crești, să transformi în tine. Și apoi ușor deschizi ochii. Cum este pentru tine? Ce s-a schimbat? Ce s-a transformat în interiorul tău? Pur și simplu rămâi câteva secunde. Acum că le-am spus pe toate așa într-o ordine cât de cât aleatorie, poți să le folosești. Pentru mine foarte importantă este ordinea. Această ordine funcționează pentru mine, dar poți să le pui în ordinea care este mai potrivită pentru tine, însă este important mai întâi să scoți toată acea energie din corp și să scuturi corpul, pentru că nu poți intra într-o stare de relaxare, de centrare, de interiorizare dacă corpul tău este agitat, dacă mintea ta este agitată, dacă totul în interiorul tău este agitat sau deconectat. Prin urmare, este nevoie mai întâi să scuturi un pic, să eliberezi un pic, să revii un pic în prezență, în simțire în corp, să eliberezi tensiunea și agitația din corp și să poți să revii în corp dacă ești deconectată și apoi să poți să intri în aceste practici mai pasive și de interiorizare. O să vezi că o să te ajute foarte mult. Sunt foarte curioasă cum s-au completat aceste practici pentru tine, ce ți-au adus, ce transformări ai simțit, ce schimbări au fost după fiecare etapă în parte. Așadar, recapitulare rapidă. Ce te ajută să ieși din deconectare, din stres, dintr-o stare joasă, dintr-o stare în care energia ta este la pământ, vibrația ta este jos. Sunt acești 4 pași esențiali. Mai întâi, scutură și mișcă corpul. Apoi, respiră profund și centrează-te. Apoi, focusează-te și adu în tine recunoștința, calitățile pozitive. Focusează-te pe pozitiv, pe recunoștință, pe ceea ce este frumos și pasul numărul 4, cheamă divinitatea în inima ta și învață să te relaxezi. Folosește toți acești pași ori dimineața pentru a-ți transforma ziua sau de fiecare dată când te simți deconectată, când simți o anumită stare joasă, când ești foarte mult în gânduri și foarte îngrijorată, când este o stare de vibrație joasă care te menține acolo, când sunt anumite emoții din care nu poți să ieși, când sunt multe gânduri sau frustrări sau nemulțumiri sau neîncredere. Folosește aceste practici, acești pași, aceste tehnici și vezi cum viața ta se transformă, cum starea ta se transformă. Pentru că este important să fii prezentă, să fii conștientă, să alegi conștient, pentru că doar acționând conștient și schimbând conștient poți să schimbi ceva cu altceva. Nu poți să funcționezi, să ai o altă stare, un alt rezultat dacă tu stai în acea stare și nu faci nimic, dacă nu schimbi nimic, dacă nu acționezi diferit. De aceea este important să aduci anumite ritualuri, atitudini, acțiuni care să îți transforme realitatea până la urmă, viața și să-ți fie mai bine, pentru că până la urmă asta este important.
Scrie-mi în comentarii care dintre aceste 4 tehnici vrei să o încerci prima. Și în același timp sunt curioasă dacă și tu ai anumite tehnici, anumiți pași, anumite practici care te ajută să ieși dintr-o stare proastă și dintr-o vibrație joasă. Scrie-mi, te rog, în comentarii. Îți mulțumesc că ai rămas alături de mine, că m-ai urmărit și dacă simți, poți să trimiți și altor prietene care au nevoie de astfel de sfaturi și de a-și schimba starea în bine. Te îmbrățișez cu multă iubire.